Hai, Ari, cât așteaptă toată România? Yeah, ha ha ha, yeah, I've been baby, I've been, yeah. Vreau să știu că mă știi, yeah. Am dat țara peste cap, yeah. Dau moda prin tot ce fac, yeah. Să vă intre bine în cap, ca el nimeni nu mai e, baby, abi regele, yeah. Vă poartă la toți ghinion, on. E 1 la 1 milion, on. E Zodia Scorpion, auzi de el în fiecare zi. E vorba de baby abi. Mă ascultă și copii, mă ascultă și adulți. Hatere care te uiți acum până și tu mă asculți. Și hai să vă zic